Salutare, prieteni! Vreau să vă arăt cum să descărcați, cum să instalați și cum să vă jucați în aplicația P-Network, aplicația care generează câștiguri pasive, zilnice, fără efort și fără investiție. Deschideți Play Store-ul sau Apple Store-ul. Aplicația este accesibilă pe ambele. Scrieți P-Network. După cum observați, are 100 de milioane de downloaderi. Eu o să-i dau Open pentru că a mea este deja instalată. Eu o folosesc de câțiva ani de zile. Doar că acum a devenit importantă și proiectul a ieșit la lumină. Moneda este listată, se poate monetiza în orice clipă. De pe 20 februarie anul ăsta. Uite, așa arată aplicația în interior. Asta este echipa mea. Am 20 de persoane active în momentul de față. Aici mi arată cu cât pi trag pe oră. Aici puteți la chat să găsiți comunitatea românească, inclusiv moderatorii sau asta care să vă ajute. Aici la aceste 3 linii este meniul. Găsiți aici mai multe detalii despre nod, despre chat, despre orice, inclusiv despre conturile lor oficiale de social media. Uite, de exemplu, pe Network, pe X, adică pe fostul Twitter, pe rețeaua lui Elon Musk, are 4,3 milioane de oameni care urmăresc. Are peste 15 milioane de oameni verificați în momentul de față și restul sunt în curs de verificare. Se vede clar, au 100 de milioane de downloadări. Și nu trebuie decât să dați un click la fiecare 24 de ore.